Cetatea Sucevei. Cetatea Sucevei a fost construită de voievodul Petru I Mușat, cel care a pus bazele dinastiei mușatinilor, dinastie căreia i-a aparținut și Ștefan cel Mare. Astfel, la 1388, el mută capitala Principatului Moldovei din orașul Siret la Suceava. Tot la 1388 apare pentru prima dată cetatea Sucevei într-un document, fiindcă Petru I l-a împrumutat pe regele Poloniei cu 3.000 de ruble, argint francesc. Astfel, Petru I a construit în Suceava un castel fortificat. Era înconjurat de ziduri de 2 metri grosime. Mai târziu, acest castel a fost fortificat și de Alexandru cel Bun și de Ștefan cel Mare. Ștefan cel Mare a inventat chiar o funcție, aceea de portar al cetății Sucevei. Primul portar a fost chiar cumnatul domnitorului, boierul Șendrea, care și-a dat viața pentru Moldova în bătălia de la Râmnic în 1481, fiind denumit în epoca medievală, într-o cronică, cavaler leal. Un alt portar renumit a fost Luca Arbore, care i-a fost alături lui Ștefan cel Mare, lui Bogdan al III-lea, fiul său, și chiar și lui Ștefăniță, nepotul lui Ștefan, Ștefan al IV-lea. Asta vă spun acum, dar atunci... Nu pot să vorbesc, emoțiile sunt atât de mari încât nu... Pur și simplu, nu pot să vorbesc. Cea mai veche descriere, 1476, expediția otomană în Moldova, condusă de sultanul Mahomed al II-lea, cuceritorul. După bătălia de la Războieni, o parte a armatei otomane, sub conducerea sultanului, a plecat spre Suceava, pe care a găsit-o goală, deoarece locuitorii fugiseră și lucrurile lor parte fuseseră luate cu ei, iar altele fusese ascunse în pământ. Orașul Suceava era înconjurat cu șanțuri și palisade. Casele și bisericile erau de lemn și acoperite cu șindrilă. Numai castelul Sucevei era clădit din piatră și tencuială pe o coastă în afara orașului.
Acesta rezista și era bine înzestrat. Giovanni Maria Angiolello, prizonier italian aflat în slujba sultanului pe care l-a însoțit în expediție. Porți, grilaj și alte porți. Portalul cetății. Mari oameni, mari bărbați. Mureau cu spada în mână ca să apere. Să-și apere neamul și țara. A patra poartă. Arme medievale, ia să vedem. N-am văzut ce greutate avea un paloș mare, cât ar reuși să stea cu un paloș în mână, să lupte. Se consolidează în simplu de apărare prin alivirea lumii a nouă, cu o grosime de 2 până la 4 metri. Turnurile de apărare pătrate sunt incluse într-o nouă zidărie, aspectul fiind de bastimane semicirculare, care rezistau mult mai bine atacurilor artileriei dușmane. Cetatea capătă o formă stelată,
și are acum o suprafață de 7500 de metri pătrați. Se construiește un nou șans de apărare, existent și în prezent. În 1492 se introduce o nouă stemă dinastică a voievodului Ștefan cel Mare, care este așezată pe zidul porții de intrare al cetății, marcând încheierea unor ampe lucrări de refacere. Între 24 septembrie și 16 octombrie 1497 are loc asediul Polon, condus de regele Ioan Alba. Armata polonă număra 80.000 de luptători și 40.000 de slujitori. Bogdan al II-lea, Petru Aron, Ștefan cel Mare.